Salutare tuturor, să ne jucăm Scary Elevator. În asta iar cu riftul. În care asta măcar nu-ți mai dă reclame. Știți voi că am făcut acum o săptămână în asta. Numai că ne-am omorat la reclame și na, aveam reclame peste reclame. Și la asta nu avem, văd. Hai să vedem mai întâi ce avem. Killers. Văd că avem pe Barney, pe SpongeBob, Bacon, Freddy. Uitați-vă sus de tot. Jason X. Nu mai zic eu, uitați, avem pe Jason, pe Cartoon Cat, pe Hello Neighbor, pe Bendy. Ok, chiar Bendy. Știți că am făcut o serie pe canal, un live-uri, că serie n-am făcut de Bendy. Chiar seamănă, ești prost. Bendy. Stai Bendy, că eu te-am terminat, Bendy, te-am și bătut. Bendy, nu fi nebun. Bendy, te rog eu, nu fi nebun. Ce Dumnezeu mi se întâmplă? Bendy, nu fi nebun, Bendy, nu fi nebun. Am supraviețuit. Se chiar e muzica din mine, auziți? Flot. E banul meu ăla. E Pennywise. E Pennywise. Ajută-mă, te rog eu, nu mă pot zui. Te rog eu, nu mă pot zui. Du-te, fă de aici. Margi. Ce Dumnezeu îmi faci? Mă pupi pe spate. Ok, am înțeles. Gata-i. Salut. Easy. Nu-i nimic greu, băieți, pentru mine, să știți. Ok. Crystal Lake, asta e Jason Voorhees. Ce Dumnezeu, nu văd nimic. Nu văd nimic. Crystal Lake. Jason! Lasă-mă, Jason, l-am văzut pe Jason, băieți. Uitați-l! Uite cum omoară pe aia. E Jason Voorhees, băieți. Jason Voorhees. Fii tu de Jason. Bă, cum are? Cala. N-am auzit de asta. Cala, sunt banii mei. Cala, lasă-mă să colectez banii. Cala. Poți să mă sui aici sau ceva? Aici la mână. Că nu mai știu unde e liftul. Am uitat unde e liftul. Dar s-a terminat. Yeee! O inimă am. Și nu uitați, dacă vă place, să apăsați un mare buton de like, să dați și un share, să vadă prietenii voștri. Și cam atât. Ce să mai faceți? O să fac cum e asta cutie. Ofice. Lucru. În ala de... E Frederick. E Five Nights. Nu Freddy ala, nu. Lai! One shot te omoară Freddy. Freddy din pizzeria, nu Freddy Krueger. Freddy ala din pizzeria. Lasă-mă, bă! Oh my god, m-a și speriat aici, nu pot să mint. M-a speriat un pic,
Chiar nu pot să mincă, chiar mă... Lasă-mă, mă! Dispari, bă, că s-a terminat runda! Hai că am supraviețuit dacă e... Bine că nu e muzică de n-aia cu smiley. Smiley. Fericit. Am atio flyer. Iar e Pennywise, iar e Pennywise. Sunt mai multe mape pe jocul asta, văd că... Dar asta... Tu de aici, Pennywise! Nu! Mă, fucking Pennywise. Văd că aici se închidă din noi. Văd că e unul din CSP, Cartoon Cat și Annabella. Eu chiar am văzut un film cu Annabella. Oh my god. Și văd că la liftul asta nu trebuie. Pe ala trebuia 25 de secunde să așteptăm. Aici văd că 15. Și ăla nu-mi plăcea că îl dădea fucking și îmi dădea numai reclame să cumpăr cu... Metro. Am luat eu calaniul ăla, că-i tot bani. Ce ia? Văd că moară, dar nu dau seama cine e. CSP, uite, scrie acolo pe aia, e unul din CSP. Da. Băieți, CSP. Fai, mă omoră de la mare din stanță, cum? Bă, vreau și eu să fac bani, să-mi iau chestii, bă. Că sunt sărac. Dar nu se poate. Bă, what? Ce naiba? Nici bine nu m-am dus de să m-am omorât. Ok, nu mai zic nimic. Lockdown. Are you lady? Nu prea știu dacă sunt lady. Yo! Banul meu! Ok, era unul din CSP, m-am dat seama. Subscribe lung, code. 7, stai, știu codul. 666. Stai, mă, că nu se scrie. Bă, dar nu merge. 666. Că e 66 dacă e. Ce aici? VIP-ul. Că avem noi Roblox, n-avem Roblox, jocule. Stai tu calm. Mă, înainte acolo sus pe rift era o satana. Văd că acum e un Baldi! Chiar când au început școala, tu ne dai Baldi! Bine, eu am azi o zi liberă. Că la noi la școală, stai să vă povestesc dacă nu, până nu mă arăt în pitul asta de Baldi. La noi la școală ne-au împărțit pe grupe, știți? Grupa 1 și grupa 2. Grupa 1 se duce la școală azi, grupa 2 se duce miercuri, adică mâine. Și eu sunt grupa 2 și azi stau acasă. Și încă nu avem de făcut pe online până săptămâna viitoare, deci astăzi decât stau. Ce ziceți de mine? Trișorul, m-a așteptat pe mine să ia ierbanul. Bă, asta l-are pe Freddy pe spate, bă. Calea, iar calea asta nu-mi place. Are you ready? Nu sunt. Uite inima aia în mijloc. Am luat eu banul. Banul meu! Ha, flyere, Clippy Pig. Ha, nu mai luat tu mie bănuții. După meciul asta, adică după încă unul, vreau să mă duc la shop. Ce, bă, ați crezut că închid video? După meciul asta vreau să... după meciul asta, după încă unul vreau să mă duc la shop. Nici nu știu câți bani am în pana mea. Points, 162, 167. Nici nu știu dacă pot să-mi iau ceva, dar o să mă duc.
Așa. Așa. Cine e aici? Văd că e unul lui Troll. Cine-i naiba? Nu văd pe nimeni. Să mă, eu n-am luat niciun ban, bă, până n-aie. What? E Quest 6 sace, cred că. Da. Deci nu m-am jucat deloc nici Rift-ul asta, e prima dată când mă joc. Doar că am văzut acum de mult timp, am văzut la Max Infinite, la youtuberi mai mici. Și am zis să încerc și eu, poate mai fac cu asta, că asta îmi place, ala nu-mi place când dă reclame. Știți? Ghostface Home. Bă, eu l-am pe Ghostface pe de toate la deci. Banii mei! Banii mei! Sunt banii mei! Sunt banii mei! No! Ghostface! Ghostface! Nu pe mine, te rog eu, Ghostface. Nu, am la 2 bani și un clanul în ala care tot ban. Let's mă save, man. Sunt fericit. Ce mai avem aici? Avem coin, și aici avem haturi. Aștia sunt premium și aștia sunt free sau? Wow, ce m-o da pe cap, ești nebun. De la haturi am asta sau? Nu e free de pus. Oh. Ce-i asta? Bă! Ai Sonic Exe. Am înțeles. Bun, hai la shop. Dăm și noi mic zoom. Survivors. Cât e asta meticul? Survivors 3000. Vreau un speed în asta să iau. Pot? Am? Bă, n-am bani. Bă, n-am. Nu, am făcut, mă. Ok. Am luat ca prostul ăla. Să bag ceva. Dar nu pot să iau asta. Acolo de câte ori am supraviețuit. Speed coir, că iau asta. O, așa mai vede acasă, bă, avem speed mode. O, păi, mai o... Ce se pețe, te salut. Nu te da, Asta mai vede acasă cu asta. Și am luat în asta, la asta îți dă de câte ori supraviețuiești. Uite-te și tu câte lumânări am eu. Bă, că luminează tot Rift-ul asta. Mă activez chestia minunată. Am înțeles dacă... Ce, mă? Wow. Am crezut că e ceva badge. Ce Dumnezeu mi s-a dus asta? Aici asta după mașina asta stau. Îmi place că asta făcând și lumină. Deci e ok. Yeah. Ghostface, te salut! Ciao, Ghostface! Easy. Easy peasy lemon squeezy. Easy. Da. Easy peasy lemon squeezy. Slappy. Banii mei, toți sunt banii mei, că eu sunt șeful banilor. Tu aici sus să mă sun și eu, banii mei. Ok.
Dar nu văd killerul. Ciudat, n-am văzut killerul, bă. Asta chiar e straniu, n-am văzut killerul, boys. Boys! Where Lial? Lial? My friend! Buddy mei! Ok. Ok. Stai! Du-te! Baby! N-am dat un supraviețui, băga-mi-oși. Bun. Atic. Ce naiba e Atic? Banii mei! Banii mei! Sunt banii mei. Ai la bere! Ia la bere! Du-te, bă! Suite sus acolo, te rog eu! Bă, suite! Ok, e Anabela, ok, am înțeles. Și că asta e nouă cu Anabela, adică că nu a mai fost până acum asta cu Anabela. Deci e super bine. A murit aia cu Freddy ei. Nasol, ce să spun. Ok, să vedem. Slappy, iarăși Slappy. Oricum sunt mai multe de atât, de 1000 de ori. Nu. Numai că n-am văzut eu până acum, da. În rest, oricum sunt o grămadă. Văd că am primit iar un bej, dar nu știu de unde. Pe aici nu putem intra, dar putem să stăm acolo sus. Ah, ok. Ok. Știi, unul din ăla mic, Slappy. Ok. Bun, aici vom închide și noi acest minunat episod. Dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați un mare buton de like, un share, subscribe, să rupeți aseară buton de like. Abonați-vă să vadă, dați și un share să vadă prietenii noștri și prietenii voștri și noi ne auzim data viitoare. Pa, pa!